Printre plantele care ne trezesc simțurile, puține sunt atât de proaspete, vii și inconfundabile precum menta. O regăsim în grădini, ceaiuri, siropuri, deserturi și în tradițiile populare. Însă, dincolo de aromă, menta ascunde o putere terapeutică surprinzătoare, una pe care o descoperim astăzi, pas cu pas. Menta include peste 20 de specii și hibrizi naturali. Numele popular al mentei este ismă, ismă bună, ismă de grădină și ismă de apă. Menta este o plantă perenă, aromatică, cu tulpini pătrate, semn clasic al familiei Lamiaceae. Frunzele sunt ovale, ușor zimțate, de un verde intens, acoperite cu perișori fini. Pe partea inferioară se găsesc glande secretoare, mici rezervoare naturale pline cu ulei esențial. Florile sunt mov liliachii grupate în spice. Întreaga plantă răspândește aroma intens mentolată, ușor înțepătoare, răcoritoare, inconfundabilă. Menta crește spontan în zonele umede, lângă izvoare, pâraie, fânețe și lungi. Astăzi este prezentă pe toate continentele, cultivată în grădini, sere și culturi comerciale. România are specii spontane extrem de aromate, apreciate în fitoterapie. Părțile folosite ale mentei sunt frunzele și vârfurile înflorite. Recoltarea se face înainte sau în timpul înfloririi, dimineața pe vreme uscată. Frunzele se aleg manual, doar cele sănătoase și aromate. Uscarea se face la umbră în strat subțire, niciodată la soare, deoarece uleiurile esențiale se pierd. Păstrarea se face maxim un an, în borcane închise ermetic, ferite de lumină. Menta este un mic laborator natural. Ea conține mentol, principalul compus răcoritor, analgezic, antiseptic, mentona, care reglează digestia, eucaliptol, desfundă căile respiratorii, acizi fenolici, antioxidanți puternici, flavonoide, antiinflamatoare, taninuri, astringente, utile în diaree, caroten, rutina, hesperidină, susțin imunitatea și elasticitatea vasculară. O combinație rară, relaxantă pentru stomac, clarificatoare pentru minte, energizantă pentru respirație. Beneficiile mentei: pentru digestie, reduce greața, calmează crampele gastrointestinale, scade balonarea și gazele, stimulează secreția biliară. Pentru sistemul respirator, descongestionant ușor, calmează tusea iritativă, ușurează respirația în răceli și sinuzite. Pentru dureri și inflamații, aplicată extern, mentolul reduce durerea prin efect analgezic local. Ea este utilă pentru migrene, dureri musculare, tensiuni cervicale, înțepături de insecte. Pentru minte, îmbunătățește atenția, conferă claritate mentală și reduce oboseala. Menta este sigură, dar există situații unde trebuie evitată. De exemplu, în sarcină, mai ales uleiul esențial, în alăptare, deoarece scade lactația, copiilor sub 2 ani, deoarece mentolul poate provoca spasm laringian, în reflux gastroesofagian sever, deoarece relaxează sfincterul esofagian și poate agrava arsurile, în colică biliară, ca pietre la vezică, stimulează bila și poate declanșa durere, în alergie la mentă sau alte plante,
din familia Lamiaceae. Asocieri benefice ale mentei cu alte plante. Menta cu mușețelul pentru stomac iritant. Menta cu teiul pentru febră și răceală. Mentă și ghimbir pentru greață și amețeală de mișcare. Menta cu busuioc, balonare și digestie lentă. Menta și lavanda pentru anxietate și migrene. Mentă și soc pentru gripă, congestie nazală. Interacțiuni non-benefice cu alte plante. Menta și sunătoarea, combinație ce poate modifica absorbția medicamentelor. Mentă și rozmarin, ambele sunt stimulente, posibilă agitație și palpitații. Menta și salvia reduce lactația. Nu este recomandată mamelor care alăptează. Menta și eucaliptul, iritant pentru copiii mici, este recomandat doar adulților. Interacțiuni cu medicamente. Cu antiacide poate crește refluxul. Medicamente pentru diabet. Ceaiurile foarte concentrate pot scădea glicemia ușor. Ciclosporină, uleiuri de mentă poate crește absorbția, ducând la niveluri prea mari. Medicamente metabolizante. Extractele concentrate pot modifica metabolizarea unor medicamente, dar ceaiul normal este sigur. Somniferele. Menta are un ușor efect stimulant, poate modifica efectul lor, dând energie. Forme și moduri de utilizare. Infuzie de mentă. O lingură de frunze uscate la 250 de ml de apă fierbinte, infuzată 7-10 minute. Tinctura de mentă. 20 de grame de frunze, 100 de ml de alcool alimentar. Se lasă 14 zile la macerat, agitând zilnic. Doza este de 15-20 de picături în apă, de 2-3 ori pe zi. Este util pentru greață, crampe, respirație încărcată. Ulei pentru masaj. 2 picături de ulei esențial de mentă, o lingură de ulei vegetal. Se aplică un masaj pe tâmple, ceafă, picioare, pentru durere sau oboseală. Nu se aplică mai mult de 7 zile consecutive. Inhalații cu mentă. 1 litru de apă fierbinte, frunze proaspete sau o picătură de ulei esențial, o dată de 2 ori pe zi, timp de 5 zile. Este perfect pentru sinusuri înfundate sau tuse. Sirop de mentă. O cană de frunze proaspete, 500 de ml de apă, 300 de grame de zahăr, de preferat miere, o linguriță suc de lămâie. Se fierbe 5 minute, se strecoară și se păstrează la frigider. De ce nu folosim tulpinele sau frunzele bătrâne? Deoarece frunzele și tulpinele devin amare, au mai puțin mentol și pot irita stomacul. Cele tinere din vârf sunt ideale pentru ceaiuri și siropuri. În caz de supradozare, simptomele sunt arsuri stomacale, greață, amețeală, frisoane, iritații pe piele, tensiune scăzută. Știați că albinele preferă menta înflorită deoarece are nectar bogat. Aroma ei este atât de puternică încât o plantă poate parfuma o cameră. În Evul Mediu, romanii mestecau frunze de mentă înainte de discursuri. Menta nu este doar o aromă, este prospețime, claritate și vindecare din natură. O plantă simplă, dar cu putere mare,
una care ne-a însoțit din copilărie și continuă să ne fie sprijin în momentele în care avem cel mai mult nevoie.